Perfecționistul sau perfecționista este copilul care a primit foarte multă critică sau comparație atunci când era mic. Din dinamica pe care am avut-o cu pacienții care vor totul să iasă perfect, mai ales în anumite arii ale vieții lor, am identificat zona asta de critică. Copilul care a fost criticat foarte mult când era mic. Tu ai luat 9, colegul a luat 10, verișorul tău a luat coroniță, tu ai luat locul 2, celălalt copil din scara blocului a luat premiul întâi la tenis, tu nu ai reușit nici măcar să te clasezi pe podium. Și copiii aceștia, care acum sunt adulți, au un tipar de perfecționism. Perfecționismul este bun, dar dacă este dus într-o extremă, automat consumă mult mai multe resurse, pentru că ajungi să nu fii mulțumit de nimic și de nimeni. Și ce îți recomand să faci este să vezi acea critică pe care ai primit-o tu. Ea te-a ajutat într-o oarecare măsură, că te-a ajutat să obții rezultatele pe care le ai acum. Dar acea critică, în egală măsură în care te-a încurcat, te-a și ajutat. Caută un pic beneficiile criticii și vezi un pic ce pierzi când cauți să fii perfecționistă sau perfecționist în orice. Pierzi mai mult timp, pierzi mai multă energie, pierzi mai multe resurse, pierzi conectarea cu prezentul pentru că cauți tot timpul să fie perfect și nu mai poți să te bucuri de ceea ce ai. Rămâi cu aceste întrebări și gândește de ce sunt eu perfecționist sau perfecționistă.